numeratorul și a felul și a Sfântul Duh, și acum și pururea și în vecii veșilor. Amin. Pentru rugăciunea prea curată, stăpâne noastră și pururea Fecioare Maria, și a trușii sinistor tăi, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi păcătoși. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângăitorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, viste, rământești, tător de viață, vină și te săvârșește într-o noi și ne curățește pe noi de toată spurcăciune și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mântuiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mântuiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii și lărămin. Preasfântă Trime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățești păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează, vine pe neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii și lărămin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția ta, facă-se voi ta precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră toate zilele de noastră și iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșelilor noștri. Și nu ne duce prin noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Amin. Pe cal și pe călăreț în Marea Roșie a cufundat Hristos, cel ce a sfărâmat războaiele cu braț înalt, iar pe Israel e mântuit, pe cel ce cânta cântare de biruință, preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Dator suntem curat, fără încetare, ați cântat ție și a chema pururea ajutorul tău pe care îndură-te să-l trimiți rugătorilor tăi, ca să fim izbăviți de cel ce se luptă cu noi. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Apă, capul meu, cine va da prea curată, dacă nu-mi vei deșerta lacrimi ochilor și nu-mi vei da mie să plâng sufletul meu, pe care l-am umărât cu păcatele, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mai presus de toate necuvântătoarele, numai eu am fost cinstit cu cuvânt prin propronia Făcătorului, dar eu în chip necuvântător m-am plecat patimilor celor stricătoare de suflet, pentru aceea m-am asemănat dobitoaștilor celor fără de minte, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Scară până la cer cale virtuților, care cu cuvântul duci sufletele la cele cerești. Fă-mă și pe mine să urc treptele cu fapta și contemplarea de Dumnezeu dăruită. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce a înfipt pământul pe nimic cu porunca ta și a ridicat neținut pe cel îngreuiat, pe piatra cea neclintită a poruncilor tale, întărește biserica ta Hristoase, cel singur bun și viitor de oameni. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ai născut înțelepciune cea ipostatică, Marie fără prihană, Maica lui Dumnezeu și a cuvântului pe care roagă să picure în inima mea picătura fricii de Dumnezeu, ca să mă umplu de cunoștința cea dumnezeiască. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Picăturile de ploaie adapă pământul și îl fac să odrăslească rod curată, iar plăile lacrimilor adacă sufletul meu, dar eu inima învârtoșată având și neîndurerată nici de cum nu mă pocăiesc. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, când mintea în chip nematerialnic este împreună cu cele inteligibile, râuri și lacrimi curcă din niște izvoare, dar mintea mea, Maică Dumnezeu, lipită fiind de pământ, are felurite gânduri și pe cât pare se păcește, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Mirul virtuții în patru chipuri pregătește cele mai bune, Maica lui Dumnezeu, prin înțelepciune, prin bărbăție sfătească, prin dreptate dumnezeiască și prin curăția înfrânării, dar de acestea eu m-a lipsit, fără Sfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Deșertarea ta cea dumnezeiască, vă cum cunoscându-o prin vedere mai înainte, Hristoase, cu frică strigație spre mântuirea poporului tău, ai venit ca să mântuiești pe unșii tăi, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ușor sunt tras către patim, gol fiind de ajutorul tău. Maică Fecioară Mireasă, Dumnezeu, pentru aceea milostivește-te, izbăvește-mă pe mine din prăpastia răului meu obicei, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Învrednicește-mă pe mine, născătoare Dumnezeu, să-mi usuc mișcările trupului cu gândul
și cu fapta și prin mișcarea minții călăuzește-mă să petrec întru cele de sus. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Fii ai lui Dumnezeu, prin împărtășire ne-am făcut toți câți primim pe Hristos, dar eu fecioară mă întorc îndărât din pricina răutății, fiu al păcatului făcându-mă și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Calea mântuirii nu am aflat-o din necunoștința sufletului, ceea ce ai născut calea vieții, născătoare Dumnezeu Mărie, fii mie cale de mântuire, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce te îmbraci cu lumină ca și cu o haină, la tine alerg de nesori și stricție. Luminează sufletul meu cel întunecat, Hristoase ca un îndurat, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Numai pe tine te știu născătoare, Dumnezeu ștătoare celor păcătoși și la tine scap. Nu mă lepăda pe mine cel ce am păcătuit mai presus de toți. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Ca să arăți în mine neasemuirea milostivirii tale, Maică Fecioară, ridică-mă pe mine cel ce zac și arată-mi căile nepotimirii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Valurile patimilor tulburate cu putere de vânturile demonilor, acoperă corăbioara nenorocitului meu suflet. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Veselă arată-mi te născătoare, Dumnezeu, la ieșirea mea. Când sufletul se va despărți din nenorocitul cort și mă mântuiește pe mine robul tău, prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Mare patimilor, cea sălbăticită, bifurul cel stricător de suflet, liniștește-o. Stăpâne Hristoase și din stricăciune mă scoate ca un îndurat. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Fecioară norii ispitilor venind greie asupra mea. Surpă casa sufletului, pentru aceea tânguindu-mă, vin la acoperimântul tău. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Izbăvește-mă curată de gândurile cele deșarte și stricătoare de suflet. Învrednicește-mă să primesc gândurile la judecată și la ședere de acolo. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Am căzut din dumnezească bucurie, Maica lui Dumnezeu, și încep să mă tânguiesc eu, ticălosul. Cum mă voi izbăvi eu acolo de amară tânguire? Și acum și pururea și în vecii vecilor, amir. Izvor de tămăduiri te-am dobândit pe tine, stăpână curată. Noi, cei bolnavi de sete păcatelor, la tine alergăm și mântuire luăm. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. În multe feluri, Fecioară, l-am mâniat pe Hristos cu mintea, cu cuvântul și cu faptele. Și mă tem de înfricoșatorul acela, scaun de judecată, dar tu vino mai înainte și te grabi, izbăvește de chinuri. Cu rugăciunile tale de Maică și cu îndrăznirea ta cea către Dumnezeu, pe Cel ce se roagă ție născătoare de Dumnezeu, prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Domnul părinților cel preanunțat, o păiastin și arăurat pe tinerii care cântau cu un glas, Dumnezeule biniești, cuvântat, prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Cine altul ca mine a păcătuit cu totul lăudată? Mintea mi-am omorât-o, trupul mi l-am întinat, și toate simțirile mi le-am inegrit, eu ticălosul. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe mine cel cu totul risipitor, pe mine ticălosul, miluiește-mă. Stăpână și dăm iertare pentru greșelile de mai înainte. Ca să te slăvesc pe tine cu doră, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Prin închipuirile visurilor vrăjmașul mă amăgește și mă împinge în căderea mândriei. Dar tu, născătoare, Dumnezeu, din meșteșugirile lui, izbăvește-mă și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu toiagul compătimirii tale și a acoperimântului tău, mântuiește-mă și pe mine. Curată și cu îndelemnul tău al dumnezeiești milostiviri, unge capul meu. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ție, făcătorile toate în cuptor tinerii, împletind hora, toată lumea cântau. Toate lucrurile pe Domnul lăudați-L și-L preînălțați întru toți vecii. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Harul dumnezeiește în fieri, primindu-L. La dumnezeiescu botez l-am pierdut, făcând nelegiuiri într-o viață de păcat. Pentru aceea te rog pe tine, Fecioară, miluiește-ne. Preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Vlăstare rădăcinii, nerușinate iubirii de sine, odrăslesc obrăznicie și ușurătatea. De aici cresc roiuri de pate felurite,
Pe tine așadar te rugăm, usucără rădăcina lor, binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Ridic glasul meu cu plângere ție strigând, cu vinul pocăinței curată de apă, mă sărută, satură-mă, aici cu pâine de lacrimi, ca să nu mai flămânzesc și să nu însetez dincolo, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Eu singur lepădat, fiind de contemplare dumnezească, asemenea dobitoașilor și fiarelor m-am făcut, însă tu singură ceea ce ai născut în chip de negreit, pe făcătorul izbăvește-mă, fecioară de văpăghienii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și preanunțându-L pe dânsul pentru toți vecii. Ție, făcătorule, atate, în cuptor tinerii, împletind hora, toată lumea cântau toate lucrurile pe Domnul, lăudați-L și îl preanunțați pentru toți vecii. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu milește pe noi. Isaia dânsuiește fecioară, a avut un pântece și a născut fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul. Răsăritul este numele Lui pe care, slăvindu-L pe fecioară, o fericimă. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește pe noi. Dăruiește curată simțire, înțelegătoare, sufletul meu, amară plăcerile mele necuvenite, de mai înainte pe care obișnuiesc să le nască simțire ce le trupești, ca să mă fac și eu locaș al Duhului Sfânt. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește pe noi. Nici de cum n-am încetat, Maica Dumnezeu, să facem fapte de rușine, din pruncii arătându-ne casă patimilor și măcar acum, la bătrânețile mele, dă mie gând de pocăință și poate aș scăpa de pedepsele care mă așteaptă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în prăpastie păcatelor cumplite alunecând, am căzut în înălțimea virtuților, stăpână, curată, așadar tu, ceea ce ești apărătoarea celor neputincioși și a păcătoșilor, tinde mână de ajutor celor ce se roagă ție, și acum și pururea și în vecii veșilor. Amin. Mă spământez, Maică, Dumnezeu, destăpânesc cu scaun de judecată și mă tem ca unul care sunt plin de multe rele. Totuși la tine scap ceea ce ești păcătoșilor scăpare și nu mă lepăda pe mine ce mântuiește-mă cu mila ta. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu, milește-mi pe noi. Bucură-te, albină iubitoare de flori, ceea ce ai îmbrăcat, pașește vieții, cu un aleas și strălucită fecioriei, să lași strălucită al făcătorului cort care e cuprins pe Dumnezeu, cel necuprins, bucură-te, fecioară, prin care iadul s-a omorât și moartea s-a nimicit, și cei întâi zidiți s-a izbăvit de înfricoșătoare cădere, bucură-te, cuvioasă, preasfântă, bucură-te, tur de veghi neclintit, bucură-te, Maică la Dumnezeu, cel ce dă lumii mare milă, preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, porumbiță prea frumoasă, care ai aripile aurite cu înțelepciunea, floare nestricăciunii, porfiră înțelegătoare, bucură-te, dumnezească scară, bucură-te, pot care treci pe muritori la viață ce cerească, bucură-te, întărirea domnitorilor celor credincioși și cetate întărită și cu lună de preț, bucură-te, cei ce ai împreunat naștere cu fecioria, bucură-te, leacul celor bolnavi, bucură-te, săturarea celor lipsiți, bucură-te, Maică, lui Dumnezeu, celui ce dă lumii mare milă, preasfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, Dumnezeu, după Dumnezeu, care ai locul al doilea după Sfânta Treime. Cei ce nemijlocit ai primit de la Dumnezeu, plinătatea darurilor și pe acestea le împarți tuturor, îngerilor și oamenilor deopotrivă. Bucură-te, semn al cerului de foc, bucură-te, minune vădită a dumnezeieștilor voiri, bucură-te, scopul cel mai de pe urmă preacurată a întregii făpturi, precum pentru care lumea a fost făcută și prin naștere ta, sfatul cel veșnic al Făcătorului se împlinește. Prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Singura bucurie a celor întristați, vină mai înainte și izbăvește-mă și pe mine, robul tău, din toate ispitele cele de multe feluri care mă cuprind de bolile cele arzătoare și din răutăți vrăjmașilor, care caută să mă înghită pe mine cel slăbănogit de toată întristarea și de partea cea de-a stânga a demonilor de deznădejde și de cumplită osândă. Așa, dar nu mă da pe mine până în sfârșit necazurilor, ca să nu mă acopere pe mine nenorocitul adâncul răutății, deci întru tine mi-am pus toată nădejdea mea de Dumnezeu dăruită.